Băi, salut la toți! Astăzi vreau să vă spun așa o chestie interesantă, așa, o regulă turbată, care, adică eu nu știu, dacă asta nu vă putea pune pe acțiune, în rest, nimic deja, nu vă va mai putea pune pe acțiune. Absolut nimic. Dacă asta nu va funcționa, dacă în rezultatul, dacă după implementarea acestei reguli în viața voastră nu va funcționa, atunci nu știu. Pur și simplu, asta este imposibil. Așa, regula asta se numește regula 5 secunde. Regula 5 secunde, la prima vedere pare simplu, da? Regula 5 secunde. Ce e asta, regula 5 secunde? Frate, tu ce ești prost? Care e regula 5 secunde? Regula 5 secunde. Regula 5 secunde care înseamnă că în timp de 5 secunde, adică tu în timp de 5 secunde trebuie să te decizi să faci ceva. Cum funcționează asta? Foarte simplu. Tu în cap la tine îți repeți, spre exemplu, este o situație, da? Când tu mergând pe stradă ai văzut o fată frumoasă, da? Și dorești să te apropii de ea. Și tot mai tare te apropii și tot încrederea crește și cât mai tare te apropii, deja încrederea începe să scadă. Scade și treptat aproape te-ai apropiat de fata în cauză și s-a dus încrederea și s-a dus motivația și s-a dus totul, pentru că inima ți s-a dus în călcâi, pur și simplu. Dar aici apare regula 5 secunde. 5 secunde care te va ajuta pur și simplu să ieși din fundul ăsta, da, din frustrarea asta, din teama asta. 5 secunde, pur și simplu, dacă vei aplica regula asta. În cap, numere 5, 4, 3, 2, 1. Și în timpul ăsta tu trebuie să te decizi, adică tu pentru tine trebuie să-ți formezi așa o lege, că dacă tu nu te decizi să acționezi în aceste 5 secunde, mai ales până la capăt, până la ultima secundă, tu mori, tu explodezi, tu capeți coronavirus, da? Tu pur și simplu nu mai existi în viața asta. Tu ești un laș, tu ești un nimic. Dacă nu acționezi în timpul ăsta, în timpul de 5 secunde. Regula 5 secunde este totul ce trebuie ție. Regula 5 secunde îți va ridica încrederea în sine și îți va readuce aminte că nimic nu este imposibil și că totul ce dorești tu se obține. Și regula 5 secunde te va ajuta să-ți obții acel $1.000.000, iată. De fapt, nu l-am obținut încă, dar eu vizualizez. Lucrăm asupra noastră. Tuturor succes! I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.